Vagonul numărul 13 sau Viața ca în filme de Corneliu Leu. Capitolul 1. Profesorul George Ștefoiu Muciurdoaia, titularul Catedrei de Arta Imaginii, Efecte și Iluminare de la prea puțin utila Facultate de Cinematografie, spre care veneau valuri de studenți naivi în iubirea lor pentru cea de-a șaptea artă, veneau sărmanii pentru o meserie în legătură cu care își făceau mari visuri provenite din devorarea peliculor produse pe vremea când cinematograful era rege. Dar menitea se destrăma în perioada barbară a decăderii prin televiziune. Ne bucurăm astăzi că odată cu acest frumos eveniment care este lansarea cărții maestrului Corneliu Leu, sărbătorim și un eveniment care începe Bookfest. Aceasta, Ștefan Verniciuc v-a prezentat un aperitiv din proza maestrului Leu. Un aperitiv extraordinar care vă dă de la început dimensiunea întregului roman. După părerea mea, este un roman polemic și pamfletar. Este un roman care, ca și acele vechi proze cu sertare, atacă pe rând nu numai diverse straturi ale societății noastre, ci și diverse nișe ale unor profesiuni care ne fac viața mai ușoară sau mai bună. Televiziunea este un punct. Dar nu numai, fiindcă maestru Corneliu Leu a lucrat peste 15 ani, dacă nu mai mult, să mă corecteze, în aria istoriei filmului românesc. Nu, întrebați-l pe Bujor Râpeanu. Nu, îl întreb și pe el, nici Casa de film numărul 4, având la activ frumoase izvânzi artistice dedicate ecranizărilor, raporturilor între literatură și film. Și îmi mai aduc aminte că unul din primele romane semnate de Corneliu Leu, Poveste de dragoste, a fost transformată într-un film minunat, întâi pentru televiziune și apoi pentru marele ecran, în Casa dintre Câmpuri, într-o vreme în care cenzura și ideologia păreau a stupa gura cineaștilor. Dar nu s-a întâmplat așa. Scenariul lui Corneliu Leu și talentul lui Alexandru Tatos au făcut ca acest film, inspirat din romanul scriitorului Corneliu Leu, să ajungă la spectator și să arate câteva din racinile societății atunci prezente. Același lucru îl face Corneliu Leu în acest frumos roman care constituie volumul al doilea dintr-o serie care se numește Viața ca în filme. Vagonul numărul 13 este în același timp și un roman polițist. În același timp și un roman de aventuri, în același timp și un roman de dragoste, în același timp și un roman care atacă lumea diplomatică, în același timp un roman care, v-am spus, are atât de multe sertare, încât vă ține cu răzuflarea tăiată până la sfârșit. Am o mare bucurie sau un mare avantaj, având băieți și prieteni profesori, au început să mă citească și studenții și masteranzii. În cartea despre care vorbesc acum, romanul și scenariul cinematografic ajung să fie un melanj foarte, foarte bine strâns. Și, practic, am luat-o inițial ca studentă de film, ca un scenariu, un decupaj vizual aproape, care ajunge nu să fie trecut într-o formă tehnică, ci adus la nivelul de artă, de literatură.
Și faptul că poți să faci dintr-un scenar, dintr-un decupaj vizual literatură și să-i pui figuri de stil și să faci metafore pe baza unui lucru care este tehnic, mi s-a părut foarte interesant. E o combinație deosebită între o parte tehnică și o parte artistică. Aș privi această analiză din trei unghiuri. Odată scriitorul Leu, al doilea cineastul Leu și al treilea Leu ca animal de pradă. Să începem cu prima. Scriitorul Leu. Părerea mea este că face parte dintr-o garnitură a sfârșitul secolului 20, începutul secolului 21, a așa zisului roman al fresco, pentru care descrierea, amănuntul, ambianța, atmosfera, personajele sunt trecute printr-o hârtie de turnesor și fiecare își lasă culoarea și nuanța proprie. Deci este un mare rafinament scriitoricesc și cred că pot face cu toată responsabilitatea definiția unui triunghi echilateral cu unghiurile Fănuș Neagu, Dinu Săralu, Corneliu Leu. Cam prea echilateral. Așteptam răspunsul. Rămânem atunci isoscel. În vârf. Din a doua direcție este important cineastul Leu. De ce? Conducător de casă de filme, casa numărul 4, un palmares deosebit, atât ca varietatea scenariilor și a demersul politic, dacă vreți, cât și a numărului record de regizori pe care a încercat să-i promoveze la un moment dat. De aceea, cartea mi-a confirmat, dacă vreți, o teorie mai veche, prin care totuși filmul rămâne prima artă. Cartea este o imagine continuă a ceea ce domnul Leu a acumulat, a interiorizat, a prelucrat, a sortat, așa se face, și a considerat că acest produs poate fi dat pe piață. Părțile de descriere, dacă vreți, ceea ce în decupajul filmic sunt adnotări, care fiecare poate să spună cum își închipuie lucrurile respective, am încercat să le dea sub forma unor crochiuri, de fapt. Uzitând un limbaj cinematografic, în mare parte, apropo de decupaj, și mai ales creând o atmosferă a ceea ce însemna megedia, cu toate paturile ei, un târg, între ghilimele, care, de fapt, era un centru de comerț foarte important și mai ales un centru în care samsarii se întâlneau și puneau la cale viitoarele afaceri. Ajung la a treia definiție, Leu ca animal de pradă. Deci, a avut ocazia, i s-au oferit hălcimari de-a lungul timpului, le-a ales pe cele mai bune, a lăsat și pentru alții, deci un mare merit. Și ca surpriză mi-a adus o halcă nouă. Deci după cum vedeți, devine din ce în ce mai greu și cred că e singurul care poate să regleze Leu, într-adevăr. Asta este surpriza pe care ne-a făcut-o editarea noastră, doamna Raluca Tudor, aducându-mi direct din tipografie acum o nouă cărțulie pe care am scos-o. O
1100 de pagini despre faptele de arme ale unor civili în secolul războaielor mondiale sau ce înseamnă puterea. Acesta este unul dintre ciclurile în care ne-am încadrat romanele mele, a apărut trunchiat chiar în 1989, zăcând mult prin cenzuri și, mă rog, s-a difuzat rapid, pe vremea aia erau tiraje mari, dar schimbările de vremuri n-au făcut eco. Acum, muncind la el ca să-mi alcătuiesc seria de opere definitive, l-am definitivat ca ciclu. Eu sunt foarte încântat că mă aflu aici, alături de comprați din lumea literară și comprați din lumea cinematografică, pentru că pe penuria asta de sentimente, mai ales, pe penuria asta de viață sentimentală și de viață colegială, mai ne dăm seama că mai există un asemenea colț. Romanele pe care le-am scris pe parcursul vieții mele, pe care le-am scris, subliniez, se cuprind acum, când le dau forma de opere definitive, în trei cicluri. Este un ciclu de romane istorice, cu personaje într-adevăr istorice, pe care l-am definitivat primul. Este al doilea ciclu, care se cheamă Istoria păcatelor mai noi și care, prin această carte, se prezintă integral. Și un al treilea ciclu, care se cheamă Misterele din pașnicul oraș X, pentru care îi sunt recunoscător lui Mircea Bunescu, că i-a remarcat sensurile și dedesubturile, dar n-a vrut să vorbească și de latura concupiscentă a lui. A vorbit numai de faptul că era un oraș de vechi geambaș, dar acum orașul este dominat de casa de randevu a Coanei Petruța, zisă Volkswagen, care prestează servicii chiar și pentru personalități din București, unde, care nu e la o mare depărtare. Am ales, fără să stabilesc exact locul geografic, o localitate anodină cu secretele ei, care înainte vreme părea un târg prăpuit, dar noaptea treceau prin el toate hergheliile furate din toți Balcanii ăștia și se făceau cele mai mari afaceri. Iar astăzi este un oraș cu agricultura transformată în pământ crăpat, agricultura mibriduri, cu industriile dărâmate și fier vechi scos la vânzare, dar foarte prosper ca lume de afaceri și de politică. Acesta este orașul X, ale cărui mistere, despre ale cărui mistere am început să scriu printr-o primă carte care se cheamă Procurorul din X. Viața ca în filme este a doua, iar a treia localitate, a treia carte,
se petrece într-o localitate satelită a orășelului nostru, pe coasta de Azuri, unde câțiva dintre domnii de acolo și-au cumpărat vile.